Bună, eu sunt David și astăzi vă voi arăta cum să faceți un truc cu un fidget spinner. Ăsta ar fi primul truc. Asta este unul mai simplu, care orice îl poate face. Al treilea, pe nas. Acesta se face cam așa, nu știu dacă o să mă dau puțin mai jos. Stați că o să mă dau eu cu scaunul puțin mai jos. Eu nu am venit de la școală și să mă cobor puțin, să vedeți. Uite așa. Cred că se vede. Trebuie să țineți așa și să-l învârtiți. Vedeți? În episodul următor, cred că voi face ceva cu Roblox sau cu Minecraft. Nu știu, dar cred că o să fac cu Roblox, pentru că n-am mai postat de mult. Și o să mai găsesc eu tricuri cu acest fidget spinner. Pa, pa!